Bună ziua, vă pup și bine ați revenit! Astăzi sunt la bucătărie și o să pregătesc niște ciupercuțe umplute, pentru că mama a făcut ieri o tocăniță de ciuperci, foarte delicioasă a ieșit și au mai rămas așa câteva ciupercuțe și am zis să le fac umplute. Umplute așa cu carne tocată, cu ardei gras, cu ceapă călită, cu bulion. Am să vă arăt despre ce este vorba. Dar mai înainte de toate, vreau să vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru toată susținerea dumneavoastră și pentru faptul că sunteți alături de mine și mă susțineți așa ca să pot să merg tot înainte. Cu siguranță acest lucru am să-l fac așa cum v-am mai spus și nu știu... Când văd așa că sunteți alături de mine, parcă am așa altă susținere, nu știu cum să spun. Și în momentul în care mai mulți oameni empatizează cu ideile tale și sunt așa la unison cu tine, ați văzut cum este, parcă ai altă încredere, altă forță, să spun așa. Cu toate că eu nu duc lipsă de aceste lucruri, tot timpul m-am descurcat singur, așa cum v-am spus. Am avut încredere în hotărârile mele pe care le-am luat și ca atare acest lucru îl voi face în continuare. Dar încă o dată repet, faptul că dumneavoastră, toți urmăritorii noștri, nu pot să spun doar ai mei, faptul că sunteți așa alături de mine îmi provoacă așa o stare de bine și exact cum îmi spuneați dumneavoastră, că eu vă ofer așa o energie pozitivă, același lucru îl face și dumneavoastră prin mesajele de susținere pe care mi le trimiteți, prin comenturile dumneavoastră și vă mulțumesc din tot sufletul meu. Am să vă arăt acum despre ce este vorba. Am aici ciupercuțele pe care le-am curățat, le-am spălat, așa sunt. Am carne tocată, avem pătrunjel mărar, cu toate că eu nu sunt cu mărarul, dar am să văd cum am să fac. Cum am să scap de el, să spunem, pentru că mie nu prea îmi place gustul de mărar. Știu că la ciuperci este potrivit și indicat mărarul, dar nu prea mă descurc cu el. Am bulion făcut de mama, de acum 2 ani este acesta, uitați ce bine și frumos arată. Și piper, sare, în fine, aici am câțiva ardei de la ladă, ardei gras, nu am scos foarte mult, pentru că nu am ciupercuțe așa multe, după cum v-am spus. Acestea au mai rămas, dar sunt foarte delicioase. De câte ori fac așa ciuperci la cuptor umplute, le mâncăm cu mare poftă și eu și mama, pentru că și ei îi plac foarte mult. Dar pentru că mama a pregătit ieri tocana de ciuperci, am zis astăzi să trec eu la bucătărie și să le fac pe acestea umplute. Și astăzi a fost foarte frumos, să știți, soare din belșug, o minunăție de zi, dar acum spre după amiază a mai început așa puțin vântul să bată. Am să toc acum ceapa pe care o am aici curățată, pregătită și ea și spălată. Găinușele și rățuștele sunt și ele afară în curte la soare, alături de pisicuțe, de cățeluși. Le place foarte mult că este soare, vă dați seama, stau și ele acolo pe păturică. Mă refer la cățeluși și la pisicuțe, pentru că și unele dintre ele se pun pe păturică, să știți, alături de cățeluși. Așa cum v-am spus, nu se ceartă, este o armonie perfectă între ele și chiar nu au absolut niciun fel de treabă. Nici câinii mari nu aleargă după găinușe sau după rase, exclus acest lucru, chiar nu au niciun fel de problemă. Am să toc acum ceapa, sper să se și vadă. O tocăm așa mai mărunt. Nu o să fac foarte multă compoziție pentru că nu sunt ciuperci multe. Au fost 2 kg și mama cred că le-a lăsat pe acestea pentru că am zis că facem un grătar și să le fricem. Dar în final n-am mai făcut grătar și am zis să le umplu. Foarte mult îmi plac și fripte, sunt delicioase. O să pun mai așa, ca să se vadă. Am tocat mai multă ceapă, dar
Nu știu dacă am să o pun pe toată, pentru că este cam multicică, cred. Vor mai fi și ardei grași și carne bocată. Dar haideți să o toc, pentru că o mai dau la găinușe. Dacă nu o pun pe toată. Și să știți că foarte bună este ceapa tocată. Chiar și usturoiul, eu tot timpul le dau la găinuși, așa le toc câte 2-3 cepe și le mai dau așa câte 2-3 grăunți de usturoi la fiecare, cam câte un grăunte la găinușă, să spunem. Sau dacă nu le toc așa, să zic, am o jumătate de căpățână de usturoi curățată, le toc așa mărunt și o dau la găinușă, pentru că este foarte bun usturoiul. Mai ales acum când se schimbă sezonul, în general, primăvara și toamna, este foarte bun, pentru că cei care aveți păsări, probabil că știți, la schimbarea sezonului, așa cum am spus, în general, primăvara și toamna, păsările sunt, în general, așa mai supuse unor boli, sunt cu sistemul imunitar mai slăbit. Și foarte bine le face acest usturoi. Chiar și oțet de mere se poate adăuga în apă. Și le merge de minune. Chiar n-am avut niciun fel de problemă cu niciuna. Să se îmbolnăvească, ferească Dumnezeu sau ceva de genul acesta niciodată. Dar așa cum am mai spus, le protejez și tot timpul am grijă de ele. Cred că se și aud cum cotcodăcesc, pentru că ouă non-stop. Și ce credeți? Și rățuștele și găinușele nu au făcut nici măcar o zi pauză toată iarna, pentru că au ouat non-stop. Găinușele au început să ouă cam prin septembrie, pentru că erau puicuțe, mai mititele. Vi le-am arătat eu pe niște vloguri mai în urmă. I-am cumpărat pe toți de micuți puiuți, cam la 2-3 săptămâni. Și în septembrie au început să ouă, fiind foarte mititele. Și mi-au ouat non-stop. Se aud, sigur. Chiar și rățuștele, deci v-am spus, nici măcar o zi n-au făcut pauză. Pentru că toată iarna le-am îngrijit cum am putut mai bine. Le-am pus apă călduță, mâncarea lor, boabe de porumb, floarea soarelui, tărâțe, le-am pus undeva într-o cămară unde este cald, călduț, ca să nu fie, vă dați seama, înghețate. Căsuțele lor sunt foarte călduroase și curate, pentru că mereu mă îngrijesc și le fac curat, bineînțeles, și lor. Au paia acolo, rățuștele jos, pe care le schimb la 2-3 zile. Și, vă dați seama, fiind la căldurică, cu apă călduță, cu mâncarea bună, neînghețată, deci nu rece, vă dați seama că au ouat non-stop și atât de dragă mi este de ele și credeți-mă că am la ouă de nu știu ce să mai fac cu ele. Dar asta este, te răsplătești și ele așa cum cred. Dacă sunt îngrijite, vă dați seama că ouă non-stop. Toată iarna am pregătit, ați văzut și dumneavoastră, ba plăcintă, ba cornulețe, ba gugoși, pentru că ouăle nu mi-au lipsit. Chiar și acum am o grămadă de ouă și de rățuște și de găină. Dar, nu știu, mama mai mănâncă așa ouă de rață. Eu nu prea mănânc fierte sau ochiuri sau omletă, dar le mai folosesc așa la mâncare, gen la ce necesită ouă în general. Ați văzut când facem chiftele sau, mă rog, unde se mai pun ouă, le mai pun din acestea de rață și am o grămadă și acum. Pentru că și eu rățuștele non-stop ouă. Sunt 2 rățuște și 2 rățuși. Dar fac și ele în fiecare zi câte 2 oulețe și dacă nu consum zi de zi, vă dați seama că le strângi. Dar le mai iau așa prin rotație, gen când am nevoie de ouă, ca să nu se învechească, să fie așa tot timpul prin rotație, ca să rămână așa tot timpul proaspete. Am să pun un pic uleiul la încins, ca să punem ceapa la călit. Nu pun așa foarte mult. Și vom adăuga ceapa, dar mai înainte de toate, am să punem
am să pun carnea, să o călesc puțin. Mie așa îmi place când o pun la cuptor, în ciupercuțe gata integrată, să fie un pic călită. Și la cuptor se face, dar ca să nu fie, nu știu, așa crudă. Da, iar mă sună cineva. Da, a trebuit să opresc pentru că mă tot sună cineva. Nu am putut să mai răspund acum, am mai vorbit și de dimineață, pentru că Leo tot pune pe cineva să sune, când așa, când așa, când așa. Chiar nu înțeleg ce mai vrea. Am spus că nu mai discut despre acest aspect, despre aceste lucruri și chiar nu vreau să-mi stric ziua. Da, vă spuneam că eu călesc carnea puțin, înainte de a pune un în ciuperci. Am să trag așa perdeaua, este puțin curent, am să chid și geamul acesta, pentru că se făcea curent. Ușele, mami, da. Faceți ouleț acolo frumos. Am făcut ordine așa, am tras aragazul, l-am spălat, am curățat și cred că l-am pus puțin mai aproape de geam, pentru că era undeva mai aproape de chiuvet aici. Da, am să o pun și pe aceasta pentru că mai rămăsese puțin și n-are rost să o mai las aici. Am să dau drumul și la cuptor ca să-l preîncălzim puțin. O să adaug acum și ceapa. Carnea s-a călit aici un pic. Cred că o să fie compoziție mai multă, dar era bine să mai fi avut ciupercuțe. Îmi place când fac așa ciuperci umplute, să fac în tava de la cuptor așa multe, să o umplu pe toată. Așa, am pus ceapa să se călească și iar, voi adăuga și ardeii. Și se vor face aici frumos împreună. O să adăugăm și niște bulion când vor fi așa călite cât de cât, pentru că nu le călim definitiv, vă dați seama, se vor mai face și la cuptor, le călim așa cât de cât. Așa. Am aici pătrunjelul mărarul spălat, aranjat. Am să toc puțin pătrunjel. După cum v-am spus, eu toc și codițele la mâncare, că este pătrunjel, că este leuștean, mărar mai puțin. V-am spus că nu prea gătesc eu cu mărar, nu prea folosesc la mâncăruri.
le tai așa puțin vârful codițelor acelea care vin mai mult așa în pământ și niciodată nu arunc codițele, pentru că sunt, știți și dumneavoastră, pline de vitamine și cel mai bun gust mâncării, codițele îl dau. La ciorbe cel puțin, când este ciorba aproape gata, le pun un pic așa, cu 2-3 minute înainte de a opri ciorba, ca să nu fie tari în eventualitatea cazului în care este pătrunjelul mai bătrân. Și apoi la final adăugăm pătrunjelul tocat și acoperim cu capac, ca să-și lase acel gust foarte, foarte pronunțat de verdeață. Și sunt delicioase. Așa, o să desfac și bulionul. O să iau de aici un cuțit mai micuț. Foarte bine se păstrează, v-am spus. Avem tot felul de preparate din acestea, legume, tot felul de, nu știu, compoturi, v-am mai spus, dulcețuri, bulion, roșii făcute așa pentru ciorbă. Mie îmi place foarte, foarte mult ciorba de roșii și toată iarna fac ciorbă de roșii cu leuștean verde, așa și cu ardei iute. Este o minunăție. Roșii așa pregătite la sticle, unele cu ardei gras, unele cu morcov, cu puțină verdeață și se păstrează minunat. Se fierb la bain mare, mama le pregătește. Eu nu am făcut niciodată, de ce să spun, nu am făcut. Pentru această rețetă chiar nu am, nu știu cum să zic, așa, cunoștințe. Nu am încercat niciodată să fac, deși va trebui să fac și lucrul acesta, pentru că foarte mult îmi place ciorba de roșii. Și să știți, așa pregătite la sticlă, nu știu, conferă ciorbei de roșii un gust delicios. Am și roșii așa întregi sau tăiate pe jumate, puse la ladă, roșii din grădină, vă dați seama, foarte gustoase, dar parcă totuși ciorba de roșii nu iese la fel, nu are același gust ca roșiile pregătite la sticlă. Mama nu le pune conservanți pentru că nu-i dau voie, nu pun absolut niciun fel de conservant, nici la conservele, să spunem, pe care le pregătim pentru iarnă, la varze exclus așa ceva, pentru că am mai înțeles că unele persoane pun nu știu ce în varză, conservant sau nu știu, nu mă pricep la lucrurile acestea, dar nu pun, mie îmi place să merg așa cât mai pe natural, atât cât se poate, vă dați seama, dar nu sunt de acest principiu. Deci bulionul este delicios și cum miroase și cum arată. Va trebui să scot cu o furculiță, pentru că este foarte gros și nu este așa. Sau mai degrabă, cred că cu o lingurică din aceasta pentru cafea, pentru că are lingura, coada mai lungă. Deci arată minunat. Deci uitați, minunat arată. Și foarte gustos chiar. Mie îmi place să-l mănânc pe pâine, ce credeți? Atât de gustos este. Foarte mult îmi place bulionul. Am pus și 3 lingurițe așa de bulion, să le dăm puțină culoare și gust. Așa, le mai lăsăm puțin. Focul este, să știți, dat încet. Deci ele, mai degrabă să spun că se năbușă așa un pic, nu pot să spun că se călesc extraordinar de mult, un pic așa năbușite. Miroase foarte frumos, am deschis celălalt geam, pentru că văd că s-a pus iarăși vântul și să nu vină perdeluța aici pe flacără. Dimineața chiar nu bătea vântul, dar acum văd că... Am să vă arăt imediat cum arată compoziția.
pentru că nu o mai las mult și voi începe să umplu ciupercuțele. Și mi se face și foame, să știți. Gata, am să vă arăt cum arată compoziția. Așa arată. Cred că se vede. Voi opri și ochiul, pentru că nu mai este cazul de să le mai lăsăm. Voi adăuga niște piper, mai moderat așa, pentru că mănâncă și mama și ea nu prea este cu iutele, cu condimentatul, v-am spus. Adăugăm și sare. Și acum ce credeți că am să mai fac? Am să mai toc puțin ardei iute. O idee nu mult, pentru că dacă ar fi fost după mine, l-aș fi tocat pe tot. Dar v-am spus, mama nu prea este așa cu iutele. Puțin, puțin am să toc vârful acesta, pentru că în general nu prea ustur. Ați văzut la început vârful așa. Atât am tocat, nu foarte mult. Voi adăuga și puțină verdeață acum, aici în compoziție, și vom mai pune și în tăbiță. Așa. Deci miroase delicios. Delicios. Pisicuțele deja vin și se smiorcăie. Uitați ce frumos arată. Vin și se smiorcăie pentru că simt mirosul. Nu știu dacă se aud. Una sau două se smiorcăie pe aici, pe la geam. Se simte deja mirosul. Am să pun acum în tăviță. Să începem să umplem ciupercile. Să văd în care le pun. Cred că o să le pun în aceasta, pentru că este mai mititică și nu sunt ciuperci prea multe și cred că o să se încadreze așa cât de cât binișor, sper. Ciupercuțele merg făcute și de post, umplute cu ardei gras, cu ceapă, cu puțin morcov ras, cu legume în general, ies foarte delicioase și așa. Și am mai văzut că unele persoane pun și usturoi. Usturoi tocat așa mărunt, pus în compoziție în general când se face compoziția numai cu legume. Și foarte delicioase ies și acestea, v-am spus, pentru post sunt chiar ideale. Da, o să iau acum, dar de fapt cred că merge și cu aceasta. Să începem să le umplem. Vai, foarte frumos miros și mi-este foarte foame. Astăzi n-am mâncat decât puțină ciorbică. A făcut mama de lobodă și doar atât am mâncat până la ora aceasta și este cam spre după amiază. Bineînțeles, le vom rade și cașcaval deasupra și vor ieși un deliciu. Cuptorul este preîncălzit, așa cum v-am spus. O să vi le arăt apoi și în tavă cum ies, cum se văd. Avem așa niște grăsane, niște ciuperci foarte sănătoase, mari și frumoase au fost. Le-am cumpărat de la Lidl și am luat, când am fost la cumpărături, 2 kg. Așa. Ce activitate au găinușele. Deci foarte mult îmi place să le aud, atât de mult mă destinde cotcodăcitul lor, îmi plac foarte mult. Nu știu, când aud cocoșii așa cântând, deci
Atât de mult mi-am dorit să am așa doi cocoșei măcar. Și ce credeți? Acum am 5. Păi am pe cei doi mai mititei pe care i-ați văzut în acea filmare pe care am făcut-o cu în grădinița cu flori. Sunt cam mare aici grăsunele și sper să le aranjez să încapă toate. Și mai am încă 3 foarte mari. V-am arătat mai demult care s-au făcut niște grași. Au 7 kg fiecare. I-am cântărit pentru că le mai dau așa niște vitamine acum la schimbarea sezonului și ca să știu exact cum le dozez vitaminele. Și sunt niște grăsani. Am cumpărat puiuții așa în 2 serii. Și când i-am luat pe cei 2, am știut că sunt cocoșei, iar apoi când am mai luat o serie de puiuți cu găinușele pe care le am acum, am mai luat încă 3 cocoșei, chiar domnul care vindea puiuții, îmi spunea că unul dintre ei nu e cocoș și am zis nu. Eu sunt convinsă că este cocoș, pentru că eu îi cunosc foarte, foarte bine, deoarece v-am mai spus, păsările sunt slăbiciunea sufletului meu și eu de mică cumpăram puiuți din aceea alb, cum se venea pe vremuri înainte, pe vremea lui Ceaușescu, veneau acolo la noi la piață cu mașină din aceea mare de puiuți și eu ce credeți că făceam? Strângeam bănuții care îmi rămâneau și mie de la cumpărături. Sau așa, știți cum facem noi copii, cum făceam noi copii, că nu mai suntem copii acum, strângeam, aveam pușculiță. Așa era atunci pe vremea aceea, niște vremuri foarte frumoase care, din păcate, nu se mai întorc. Și strângeam bănuți în pușculiță, iar când venea mașina aceea cu pui, erau pui din aceea de carne și acum mai sunt, era așa o fericire teribilă pe mine, nici că îmi trebuia altceva. Nu mă interesau jucăriile, aveam și jucării, aveam tot ce-mi trebuie, dar visul meu era să-mi cumpăr tot timpul, cumpăram 2 puiuți. Să fie pereche gen, nu-mi plăcea să văd un puiuț singur și cumpăram câte 2 puiuți. Eu copil fiind, mă duceam acolo la rând pentru că era un rând imens, o coadă imensă, știți cum era pe vremurile acelea. Și îi luam așa în mână, eu îi ceram, era un lăs din acelea puși și îi spuneam, dați-mi-l pe acela, dați-mi-l pe acela. Și domnii care vindeau acolo, pentru că în general erau bărbați, mi-aduc aminte acest lucru, și luam puiuțul și mă uitam așa, îl întorceam pe toate părțile, mă uitam și la piciorușe și la aripioare și la cioc și la creastă, să nu aibă probleme. Iar ei, vânzătorii, erau foarte uimiți, cum eu un copil, știam să fac lucrurile acestea. Dar v-am spus, așa m-am născut cu pasiunea aceasta pentru păsări și tot ce fac pentru animăluțe în general, cu mare drag fac și din suflet, pentru că așa m-am născut. Dar păsările sunt slăbiciunea sufletului meu. Pe toate animăluțele le iubesc, le ajut atât cât pot și îmi permit, dar păsările sunt sufletul meu. Și, așa cum v-am spus, am cumpărat și acești cocoșei, printre cele care le alesesem puicuțe. Și domnul de la care i-am cumpărat a spus că nu, acela nu e cocoșel, unul dintre ei, că este găinușă. Și i-am zis, nu, lăsați-l pe acesta, pentru că vă spun că este cocoșel. Și da, într-adevăr, cocoș a fost. Și deci am 5 cocoșei. Și nu mai pot de dragul lor. Când îi aud atunci cântând de dimineață, deci îmi umple așa sufletul de bucurie. Am terminat cu ciupercuțele de umplut și acum o să le punem cașcavalul deasupra. Am și o roată din aceea de cașcaval, să spun, dar am să pun din acesta feliat, pentru că tot este plicul desfăcut, acesta. Nu o să-l mai rad, pentru că sunt fâșiuțele așa, dar o să tăiem așa bucățele frumos și o să punem așa frumos deasupra.
Am să le încadrăm așa frumos. Așa. Pentru că el oricum se va topi la cuptor. Indiferent că este ras sau că este așa bucățele, se topește oricum. Așa. Le tai așa cu bulețe și facem aici un deliciu. Hei, deci stai tu așa departe. Așa. Vom pune acum cașcavalul așa deasupra. Am să vă arăt apoi imediat cum arată. Și le vom face și puțin sos de bulion. Iar când sosul așa se îngroașă puțin și mai scade, oprim ciupercuțele, se și văd când sunt și ele atunci făcute. Le punem pe la mijloc ca să fie luate din ambele părți, și de sus și de jos. Și servite așa în farfuriuță cu sos, sunt delicioase. Am să vă arăt și dumneavoastră cum ies când sunt gata. Și vă asigur că sunt foarte gustoase. Eu v-am spus, le pregătesc mereu. Sunt și foarte rapide. Și sățioase, să știți, mai ales când sunt făcute cu carne tocată, chiar sunt destul de sățioase. M-am chinuit să le încadrez aici așa, cât de bine am putut, ca să aibă loc toate. Așa. Așa arată ciupercuțele. Și acum le facem puțin sos de bulion. A căzut o bucățică de cașcaval. Așa. Un pic să strâng aici. Așa. Am să pun un pic așa într-un castronaș. Puțin bulion. Mie îmi place foarte, foarte mult bulionul, v-am spus. Chiar îl ador. Cu puțină apă călduță. Îl facem așa, mai gros. Așa. Mai pun și puțin piper. Și puțină verdeață. Și îl punem aici peste ciupercuțe. Îl încadrăm așa frumos.
așa ca să se vadă. Așa. Și acum minunățile vor merge la cuptor. Ciupercuțele abia aștept să se facă. Îmi este și foarte poftă, chiar n-am mai făcut de ceva timp. Și mi este și foame în același timp, v-am spus. Așa arată ciupercuțele. Și acum le voi pune la cuptor. Aici, așa la mijloc. Cu ochiul așa potrivit. Cuptorul potrivit. Și le lăsăm, cred că în jur de 30 de minute, cam așa. Iar când vor fi gata, voi să pun așa o porție să vedeți și dumneavoastră cum arată și vă garantez că sunt delicioase. Sper să le pregătiți și dumneavoastră și să le serviți cu poftă. Se fac și rapid, v-am spus, sunt și gustoase, chiar este ceva ușor de pregătit. Am să vă arăt când sunt gata și vă doresc și dumneavoastră poftă bună! Cu ciupercuțele, acum le-am scos din cuptor, sunt aburinde, așa arată. Vă doresc și dumneavoastră poftă bună dacă le pregătiți și cu siguranță sunt foarte gustoase. Să aveți o noapte liniștită și multă sănătate! Vă pup!